Salutare nostalgicilor! M-am gândit să încep o serie de clipuri despre componentele pe care le mai cumpăr de pe net sau de prin târgurile de vechituri. Oricum trebuia să le verific, așa că am zis să le testăm împreună. Astăzi ne uităm la o placă video luată recent, de pe net. Un XFX 9600 GT cu 512 MB GDDR3. Mi-a plăcut aspectul ei și are un print așa mai military grade, cu cartușele așa pe ea. Pentru testul de astăzi folosesc o placă de bază Gigabyte EP35 pe socket 775, cu un procesor Core 2 Duo E1200 și 4 GB de RAM. Hai să vedem ce zice. Avem semnal video, asta e bine. E un început bun. Să vedem mai departe. Instalez și driverul și trecem la treabă. De obicei nu curăț piesele înainte de testare. Mai întâi mă asigur că funcționează așa cum sunt. O să începem cu câteva jocuri și după trecem și la benchmark-uri. Am instalat și Battlefield Bad Company 2. Jocul ăsta are ceva cerințe și e bun ca să vedem ce poate placa. L-am pus pe high și hai să-i dăm bice. Jocul a avut o campanie sănătoasă, a fost chiar bună din ce mi-amintesc. S-a ocupat mai bine față de cele vechi. Cum distrugeai pereții și clădirile, era război curat în Bad Company 2. Trebuie să-l iau pe unul dintre ei cu cuțitul. Ușor, harț! Ți-am făcut injecție, nebunule. Avem cam 30-35 de FPS în general. Se cam chinuie cu detaliile la high și văd că scade și la 25 de FPS când e mai multă acțiune. Dar să ținem cont că jucăm de pe un Core 2 Duo. Cred că și asta contează. Jocul ăsta e recomandat mai mult pentru quad-core. Totuși e în cărți. Temperatura plăcii e bună, chiar și cu pasta asta veche. Începe distracția, băieții. Haideți pe ei. Ce-a fost asta? Salut! Ce s-a speriat? M-a văzut, ăsta e inamic. Bra. Ce stăteau ei aici, pitiți? Mă, băieți, voi nu credeți că stați cam confortabil acolo? Bă, da, încă arată surprinzător de bine. Dacă îl joci în 2K sau 4K, cu toate setările la maxim, zici că a apărut acum 2-3 ani, nu în 2010. Go. Mines. Watch your step. Ia uite ce tancuri avea. Stăm aici feriți că băieții au tancuri. Și-au venit cu avioanele. Avem ajutor. Și acum, păi, tată, să-i rezolvăm. Foarte șmecher jocul. Am zis să încerc și ceva cu mașini, dar să nu fie totuși Need for Speed. Așa că am instalat Race Driver Grid din 2008. A fost senzație jocul pe atunci. Am pus detaliile pe High și Ultra și am observat ceva interesant. Jocul ar părea că rulează bine, dar apar niște frizuri râte de tot. Are niște blocaje de-astea. Mai ales când iese fum din roți. Probabil detaliile sunt prea mari la particle effects. Ceva îngenunchează placa video sau cine știe de la ce naiba face așa. Că i-am găsit și un joc care s-o pună la pământ. Și n-a fost Crysis. Uite-l, mă. Grid-ul era cel mai păcătos.
Assassin's Creed 1. Ia să vedem. Am pus detaliile la 4 pentru că e totuși un joc din 2007 și placa ar trebui să-l fluiere. Văd că aici avem o medie de 40-50 FPS, cu mici scăderi sub 40 în zonele mai aglomerate. Per total rulează binișor, dar mă așteptam să fie blocat în 60 FPS totuși. Nu pot să spun că sunt cel mai mare fan al seriei, deși le-am terminat până la Unity. Ba nu, până la Syndicate parcă. După aceea nu mai m-au cam pierdut pe drum. Am jucat, dar nu le-am mai dus până la capăt. Mă urmăresc soldății. Ia că îi aștept aici. Hai, urcă pe scară. Hello! Și aici îi prind așa pe fiecare în parte. Jap. Unde urci, mă, băiatule? Stai acolo. A venit ăsta prin spate, băi. M-ați flancat, hă? Vrei să puneți mâna pe mine? Stați cu minți, că vă prinde băiatul. Ia uite-l cum fuge. Băi, te-ai speriat. Tom Clancy Hawks, jocul făcut chiar de românii noștri de la Ubisoft București. Ne dăm cu avioane americane fabricate în România, tată! E un fel de Ace Combat și se vedea chiar bine jocul. Era și fain. Pe 9600 GT stă blocat în 60 de frame-uri, fără nicio grijă. Bine, și jocul e foarte bine optimizat. Au știut ai noștri că poate nu avem bani de cele mai puternice componente de pe piață și au zis, hai mă să-l facem să ruleze bine pe orice configurație. În loc de Crysis, am băgat Metro 2033. Am zis să mai schimbăm puțin peisajul. Și Metro e un nenorocire și n-a după resurse. Am ales și setările pe normal, pentru că totuși e un joc din 2010 și a pus pe butuci multe PC-uri la vremea lui. Am rămas șocat de jocul ăsta la lansare. Arăta incredibil și era un fel de stalker pe steroizi. Chiar sunt fan al seriei. Am terminat și cel mai recent titlu, Exodus, cu tot cu DLC-uri.
A fost genial. Mamă, ce mă mai stresa masca aia de gaze. Trebuia să fii mereu atent la ea. Dar în rest, a fost un monstru de joc și arată extrem de bine și acum. Suntem atacați. Unde e? Unde e? Că nu-l văd. Unde e, mă? A, uite-l. A venit direct pe colegul. Lasă-l pe colegul în pace. Băi. Aoleu, ia uite-l. Mamă, frumoșilor. Uite ce păr au pe ei. Trebuie să mergeți la frizer. Rulează surprinzător de bine pe detaliile normal. Avem cam 35-40 de FPS, ceea ce nu e rău deloc. Dar când se aglomerează situația, oh boy, scade chiar și la 15 FPS, când avem mulți inamici. Și acum observă băiatul meu ceva aici. A văzut băiatul ceva acolo. Fă, uite că sunt. Ne-au înconjurat. Aia duel. Aoleu. Vin din toate părțile. Ia uite-l. Ce scade FPS-uri. FPS-ul sub 20 de... Ia uite, 15 frame. Oai lei. Scade rău. A avut și un friz acolo. Uite și pe aia pe sus. Fugi. Fugi că e groasă. Ia uite, i-a trântit și mașina. Sunt periculoși ăștia. Mirror's Edge. 9600 GT-ul nu se stresează în jocul ăsta. Nu scade sub 60 de frame-uri. Rulează finuț. Opa, sus. Ca Mario, așa, ușor. Ce-mi plăcea la asta, senzația de înălțime și mișcările alea de parcur. Era foarte imersiv, parcă erai acolo. Surorile Mario, uite-le. Uite cum sare. A fost un joc special și avea un stil așa minimalist. Albul ăsta imaculat, în contrast cu roșu sau alte culori vii. Era chiar drăguț. Mamă, ce-a trecut în ușa aia. Aoleu, pe țeava asta, uite și tu cum merge. Bă, era periculoasă Fate. Jocul folosește și Nvidia Physics. Se cunoaște la materialele textile sau când spar geamuri. Și parcă la efectele de fum s-a folosit. Atunci aia era the shit, cum suntem acum fierți pe Ray Tracing. Wow, cum e ușor. Dacă am căzut. Am terminat cu jocurile și, în afară de faza din grid, placa chiar s-a comportat bine. Acum o punem puțin la treabă în 3D Mark 2006, să vedem ce scor scoate. Am tras și niște cadre old school cu o cameră video veche, mini DVD. M-a îmbolnăvit Titan, bineînțeles. Iar după 3D Mark o tragem nițel prin prăjitorul de prăji video Furmark. Vreau să mă asigur că nu apar artefacte la stres maxim. Deși la câte am durat până acum, sunt destul de liniștit.
Mai rămâne să o îmbăiesc bine, să-i schimb pasta și să o bag la colecție. Asta până când va intra într-un build, cine știe. Cam atât pentru azi. Acesta a fost inventarul retro cu 9600 GT. Din fericire, placa este ok. Vă mulțumesc mult că m-ați urmărit. Sper că a fost ok acest prim episod din noul segment de pe canal. Same, but different. Dacă aveți amintiri cu placa asta sau idei despre ce alte componente ar trebui să mai caut prin târguri, lăsați un comentariu mai jos. Până data viitoare, eu v-am lăsat. Aveți grijă de plăcile voastre și de voi, bineînțeles. Pa, pa!